Hristos s-a înălțat. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cel ce m-a văzut pe mine, a văzut pe Tatăl. Iubiți credincioși, astăzi este o mare sărbătoare, înălțarea Domnului. La 40 de zile, de la Marele Praznic al Învierii, Mântuitorul ne trimite să înțelegem o nouă limită a omului. Știți că după botez, Mântuitorul a plecat în pustiul Carantaniei și a postit acolo 40 de zile și 40 de nopți. După care s-a îngăduit diavolului să-l ispitească și prima ispită a fost cea a pâinii. Iată că și acum, după înviere, a stat printre ucenici, printre apostoli, printre noi chiar, tot 40 de zile, adică o limită umană. Știți că limita umană de acceptabilitate a unui post este de 40 de zile. 40 de zile poate omul, bineînțeles, nu după o zi pe alta. Este o limită. Poate omul, dar nu fiecare om, să postească 40 de zile însemnând, cum am spus, această limită omenească. Am întrebat mereu de ce Mântuitorul, după ce s-a înălțat la cer, ne-a lăsat 10 zile între înălțare și Rusalii, înainte de a veni Duhul Sfânt și perioada în care deja am pășit astăzi, este una foarte, foarte delicată. A plecat fără să trimită altceva în loc, tocmai pentru a ne arăta nouă ce atitudine trebuie să avem. Să știți că înălțarea Mântuitorului la cerul nu este un praznic pentru a cinsti pe Mântuitorul, cât este un praznic pentru a ne învăța ce înseamnă înălțarea la cerul și mai ales limita umană. 40 de zile după ce am postit noi în postul cel mare, am aflat că Hristos, după ce a fost răstignit, a înviat. Acum iată alte 40 de zile, după ce Mântuitorul a stat printre ucenicii săi și s-a arătat de 12 ori, după aceste 40 de zile, iată-ne acum cu ochii spre cer. Știți că la Crăciun am stat cu ochii în pământ, pentru că s-a coborât Mântuitorul la noi. Acum stăm cu ochii spre cer. Și totuși Mântuitorul i-a spus lui Filip că cine l-a văzut pe el, a văzut pe Tatăl. Și Filip ori n-a fost atent, ori prea încărcat cu cele lumești, a spus, Învățătorule, arată-ne nouă pe Tatăl. Și Mântuitorul a zis, bine Filipe, da, suntem de atâta vreme împreună și tu nu m-ai cunoscut. Iată care este sensul înălțării și prăzmirii înălțării Mântuitorului la cerul. Tocmai de a ne arăta unde trebuie să privim noi. Suntem tentați ca atunci când pleacă cineva să punem mâna așa strașină la ochi, dacă bate soarele, să ne uităm după el. Cât o să putem să-l vedem? Conduce pe cineva la gară și bineînțeles că după prima curbă nu mai vedem nici trenul. Cât credeți că putem să vedem așa uitându-ne după cineva? Cât credeți că au putut să vadă ucenicii pe Mântuitorul înălțându-se la cer? Nici pe Ilie n-au putut să-l vadă prea mult timp, ridicându-se cu carul la cer. Atitudinea noastră nu este însă încurajată de a ne uita la cer, să vedem pe Ilie sau pe Enoch sau pe Mântuitorul înălțat. Și Mântuitorul ne spune clar, plec eu, dar rămân eu. Adică, dacă atâta vreme cât am stat cu voi 3 ani și jumătate învățându-vă, m-ați văzut pe mine, înseamnă că l-ați văzut și pe Tatăl. Acesta este mesajul pe care astăzi trebuie să-l învățăm. Și noi avem părinți și trebuie să știm că purtăm în noi toată virtutea, dar și toată neputința părinților noștri. Și atunci, astăzi învățăm ceva extraordinar.
Dacă ne-am supărat vreodată pe cineva, trebuie să știm că nu pe acel cineva trebuie să ne supărăm, ci pe noi înșine. Pentru că noi suntem cei din generația noastră pe care putem să fim supărați. Să spunem că în copilăria noastră tata ne-a obsesionat cu ceva. Ei atunci, cu siguranță că ne-am propus noi, că atunci când o să ne facem mari, nu o să facem tipurile greșelile pe care a făcut tata. Este exact ce ne învață Mântuitorul. Cine m-a văzut pe mine, l-a văzut pe tatăl. În noi stă și acum copilul acela care a promis că atunci când se va face mare, nu va face greșelile pe care le-a corect. Considerat el făcute greșeli de către înaintașii lui. Și atunci, iată că ne-am făcut mari. Și ce am făcut? Multe dintre greșelile pe care noi le-am considerat impardonabile la cei care le-au făcut asupra noastră, le-am săvârșit și noi, dar cu mult mai mult și cu mult mai multă subtilitate. Ei, astăzi este o zi în care Mântuitorul ne spune blând să ne trezim. Noi suntem cei care astăzi trebuie să împăcăm copilul din noi care aștepta de multă vreme să se facă mare și iată că s-a făcut. Mântuitorul a coborât de la tatăl și acum s-a dus din nou la tatăl. Ce înseamnă acest coborâș și acest urcuș? Ne reglează nouă privirea. Știți, copilul când este mic, nu trebuie să fie forțat nici să se uite în sus, așa, peste cap, nici prea mult în jos, nici prea mult la stânga, nici prea mult la dreapta. Este așa un baleaș. Este o linie pe care trebuie să o găsim la mijloc. Despre această linie este vorba astăzi. Și ca să înțelegeți mai bine, vreau să vă spun că cineva odată a avut ghinionul, o să spuneți că norocul, de a găsi pe jos o bancnotă foarte mare și foarte valoroasă. Ei bine, din acel moment, nu și-a mai ridicat ochii, ci toată viața lui se uita numai în jos și, adevărat, statistic vorbind, a găsit câteva kilograme de cuie, de șuruburi, chiar și de monede, chiar și de bancnote, dar viața lui s-a desfășurat între privirea lui și pământ. Nici înălțimea lui nu trebuia să mai fie zveltă, pentru că se uita tot timpul în pământ. Pentru acest lucru ne învață Mântuitorul că trebuie să ne uităm și în sus, nu numai în jos. Dar mai există și dintre cei care toată viața s-au uitat numai în sus. Ori că au țintit ceva mai sus decât puteau să ajungă, ori că tot timpul se uitau la găina vecinului care era cât curca, tot timpul vedeau lucrurile mai mari dincolo de bătătura lor și chiar și în viața spirituală. Știți și despre cel care a plecat foarte supărat la stare și a spus: părinte, uite ce e, eu n-am venit aici să fac ascultări pe la vaci, pe la oi, nu, nu, eu am venit aici pentru o viață spirituală, adevărată. Pe mine să mă lăsați cu destea, eu mă rog și eu vreau să fac o rugăciune așa, cum se cuvine. Și bineînțeles că l-a lăsat tare, nu s-a pus la mintea lui, numai că peste vreo două zile a venit tot el supărat. Și câte tare, dar aici la mănăstire nu se mănâncă cu ceva doar. Păi de câte ori? De trei ori pe zi. Cum adică de trei ori pe zi? Și pe mine nu. Și nu ăștia păcătoșii. Și după mine nu mai temă. Nu, păi dar cum? Am crezut că ești deja într-o viață spirituală, adevărată. Nu ăștia care trebuie să mai rămân pe la vasmă. Nu ăștia, mâncăm de trei ori pe zi. Asta înseamnă să te uiți numai în sus. Trebuie să ne uităm undeva la mijloc. De aceea Mântuitorul îl avertizează pe Filip, spune Filipe, de atâta vreme sunt cu voi și tu nu m-ai cunoscut. Să știți că Mântuitorul care astăzi s-a suit la ceruri a lăsat fiecare dintre noi câte un vecin aproapele nostru, fizic, departe de nostru spiritual, dar tot aproape nostru se numește. A lăsat pe noi în locul său pe părinții noștri, a lăsat în locul său
pe cineva care poate că de multe ori ne sâcâie, poate că de multe ori ne scoate din sărite, să știți că pe acela l-a lăsat Hristos. Și de aceea astăzi, dacă vrem să-L vedem pe Hristos, ne spune exact cum a spus și lui Filip. Bine, da, de atâta vreme am fost cu tine și tu nu mă cunoști. Adică, fraților, hai să ne trezim. Să nu credem acum că sărbătoarea de astăzi ne-a adunat la biserică, vezi, Doamne, s-a făcut 40 de zile de la înviere și gata, e înălțarea. Păi înălțarea, înălțare, dar pentru ce nu trebuie să învățăm și noi din această înălțare? Trebuie să învățăm că nu suntem lăsați singuri. Că Mântuitorul, când s-a înălțat la ceruri, a lăsat pe cineva în locul său. Și n-a lăsat pe cineva plin de virtuți. Nu! Pentru că nici învățătura nu a lăsat-o înțelepților vremii, ci a lăsat-o apostolilor care erau pescari. Nu aveau, ca să spun așa, calificări deosebite, nu aveau cine știe ce diplome și, ca să nu mai spun, că nu aveau expertiză, ca să ne transformăm așa în maimuțărele a premiilor noastre, ci a lăsat învățătura sa tocmai unor pescari neștiutori de cine știe ce carte, ci, ca să folosesc un cuvânt arhaic, simțitori ai învățăturii pe care au primit-o de la Mântuitorul. E bine, când a plecat Mântuitorul, n-a plecat la ceruri numai pentru cei 12 apostoli. A plecat și pentru fiecare dintre noi. Fiecare dintre noi are nevoie de Duhul Sfânt pe care îl va trimite Mântuitorul la cincizecime. Și fiecare dintre noi a stat puțin cu mâna strașină la cer după ce ne obișnuisem cu Hristos printre noi, ne obișnuisem să îl mărturisim ca înviat, ne obișnuisem să mărturisim celor care ne întâmpinau cu acest salut, să spunem adevărat, înviat. Ce mai, una peste alta, ne obișnuisem într-un fel. Și acum nu mai suntem așa. Păi să știți că toată viața noastră este făcută din etape. Am fost la grădiniță, după aia am fost la școală, școala primară, gimnaziu, liceu, facultate și mai departe. Noi credem că s-a încheiat. Nu s-a încheiat, fraților. Nu vedeți că trece ce trece, vin 40 de zile de post, după aia 40 de zile de bucurie și încet, încet ajungem la o anumită vârstă și credem noi că gata. Ce gata? Nu. Păi ce a fost bunici? Ce a fost pensionari? Nu. Deci să învățăm acum, să luăm de la capăt. Să nu credeți că se termină viața sau se termină să învățăm noi, se termină etapa de a învăța numai cu școala. Nu, tot timpul învățăm. Uite, astăzi trebuie să învățăm că Mântuitorul nu ne dă voie nici să stăm cu ochii în pământ, dar nici cu ochii spre cer, ci să ne uităm în grădina noastră. Să ne uităm unde a lăsat Hristos pe sine, unde s-a lăsat pe sine. Vedeți că și învierea pe care o mărturisim este un act de diateză reflexivă. Hristos a înviat, adică s-a înviat pe sine. Și noi mărturisim adevărat, a înviat, n-a fost înviat. Astăzi mărturisim Hristos s-a înălțat pe sine, nu l-a lăsat Tatăl, sau nu s-a suit într-un aparat de zbor și s-a suit la cer. Nu, s-a înălțat pe sine și cu sine. Și noi mărturisim, adevărat, s-a înălțat. Această atitudine trebuie să o urmărim. Că am folosit și vom mai folosi și de acum înainte omul ca simbol al învierii, dar încă nu ne-am lămurit de ce. Și pentru că fac așa o mică digresiune, simbolul omului este acela că din el iese puiul singur. Lovește cu ciocul când se mărește el și iese afară. Eu să știți că atunci când eram mic și trebuie să mă mărturisesc înaintea dumneavoastră, am încercat de câteva ori, nu neapărat să ajut un pui să iasă din găoace, ci de curiozitate vreau să știu dacă nu cumva e gata. Și dacă ajut eu, vezi, Doamne, să știți că niciodată nu am reușit decât să stric. Pentru că ouăle pe care chipurile le-am ajutat eu să iasă,
adică să le înviez eu, ca să zic așa, să înțelegeți mai bine de ce e vorba, imediat au murit. Vieții pui, păi am băgut știință, dar mă mai mătrisesc și dumneavoastră și altora și încet, încet poate îmi scapă lucrul ăsta. Vedeți, asta înseamnă simbolul. Este până la capăt. Puiul trebuie să iasă el din om. Așa trebuie să se întâmple și cu noi. Degeaba ne aranjează duhovnicul, ne dă freza într-o parte, ne îmbrățișează, dar dacă noi nu avem atitudinea de a ieși din om, nu putem să facem nimic. Nu poate nimeni să spargă coaja păcatului. Ce poate să facă? Să facă ce a făcut inchiziția, să pună mâine în futuruș și să recunoști cine știe ce lucruri? Nu. Trebuie noi să împingem dinăuntru această crustă a păcatului și să ieșim la suprafață. Pentru că așa a înviat Hristos. Și de aceea folosim simbolul oului. Dacă n-ați știut, o să știți de acum înainte și mai știți și altceva. E bine, spuneam că astăzi însă de praznicul învierii, de praznicul înălțării Domnului, la 40 zile după înviere, trebuie să învățăm care este poziția noastră de acum înainte. Va să zică pe Hristos, nu trebuie să-L vedem nici în sus prea tare, pentru că ne-a spus că ne-a lăsat fiecăruia pe sine, s-a lăsat pe sine cuiva. Atunci, în drumul nostru spre casă, să știm unde este Hristos. Hristos este lângă noi, cum zice francezul, acote de noi. E bine, acest acote este foarte delicat, pentru că de multe ori noi îl dăm la o parte. Acum, la prima intersecție, bineînțeles că încercăm să câștigăm noi aia 10 cm ca să facem spatele unuia care a plecat mai tare după loc. Să știți că Hristos nu sunt lucruri mari. Nu, sunt centimetri și milimetri ăștia. Chiar mai stă și în decibeli ăștia pe care auzim de la vecini. Acolo unde este un lucru pe care cu anevoie putem să-l îngăduim, să știm că aceea este esența lui Hristos lăsată ca să nu ne mai uităm în sus, să ne uităm pe lângă noi, nici prea în jos. E bine, iubiți credincioși, acest mare praznic al înălțării Domnului, vreau să rămână taina vieții noastre. Taina care să ne ajute să ne învingem pe noi înșine. Și atunci când avem de făcut un lucru anevoios, să știm că exact în acel lucru anevoios stă Hristos care s-a înălțat la cer și a zis, nu vă uitați după mine. Uitați-vă că eu m-am arătat vouă și m-am înălțat în voi, lângă voi. Pentru că va veni Duhul adevărului să ne învețe toate. Dar până atunci trebuie să știm să mai facem și o grupă pregătitoare până în la școală. Ei bine, această pregătire este cea în care deja am pășit. Aceste 10 zile în care trebuie să învățăm care este traiectoria noastră pe lângă Hristos. Nici să-L îmbrâncim, dar nici să îl dăm la o parte, să-L neglijăm. Mi-aduc aminte când zicea Părintele Arsenie, când mă duceam la el și era glume multă și ziceam, Părinte, știți, n-aș vrea să vă rețin prea tare. Zice, nici prea tare, dar nici prea puțin. Trebuie să fie o măsură în toate. Știți, dar n-aș vrea să mă plictisesc. La, să mă plictisesc alții. Mai stai aici. Dacă pleci tu, vin alții. Mai bine stau cu tine. Întotdeauna trebuie să găsim calea de mijloc. Vedeți că și Hristos astăzi nu ne lasă să ne uităm numai în sus la Tatăl sau numai în jos. Pentru că ne-a spus, nu, lângă voi este Cel pe care L-am lăsat înălțându-mă eu la ceruri. Ne ajute Bunul Dumnezeu să înțelegem acest mesaj și în următoarele 10 zile să căutăm care este traiectoria noastră umăr la umăr cu Hristos, pentru că Hristos, înălțându-se, ne-a lăsat nouă mesajul de a ne uita că cine L-a văzut pe El odată, îl vede pe Hristos în aproapele Său. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu.